Bună, sunt Iulia. În episodul de astăzi de la Ingineria Gospodăriei o să-ți povestesc despre finisajul băncuței din paleți, despre care pe parcursul episoadelor anterioare ai văzut la Ciprian cum să o creezi, începând de la paletul trist din curte, care zace nefolosit, și până la un obiect de mobilier nou, unicat, realizat manual și de care te vei bucura câțiva ani buni de acum înainte pe terasă la tine. Noi am realizat băncuțe și tabureți, însă se pot face mult mai multe din paleți, după cum vei vedea în ultimul episod al acestei serii, pentru care te invit acum să te abonezi și să activezi clopoțelul pentru a fi la curent cu ce urmează să facem în continuare. Ok, despre finisajul băncuței din paleți. Eu aici am o băncuță care este deja finisată și mai stau pe o băncuță care și ea este finisată. Sunt două opțiuni diferite cele pe care le vezi. Atunci când vorbim despre obiecte de lemn lucrate manual, adică meșterite individual, obiect cu obiect, și nu produse automatizat pe o linie de producție, opțiunile pentru finisaj sunt numeroase, în sensul că putem să tratăm fiecare obiect de mobilier din lemn ca pe un mic proiect de pictură. Deci cam ce am putea să facem pictând pe o pânză, bună Hopi, ok, putem să facem, desigur cu anumite variații, și pentru obiecte de mobilier chiar și de exterior. Sunt câteva considerații practice de avut în vedere, anume considerații de mărirea rezistenței lemnului. Lemnul acesta pentru exterior va fi expus la intemperii dacă îl lași pe o terasă descoperită, și oricum, și dacă îl pui pe o terasă închisă, tot este mai expus decât lemnul de interior, decât mobilierul de interior. De aceea este important să urmezi câțiva pași pentru a proteja acest lemn. Te invit să revezi filmulețul despre finisajul cutiei poștale, filmuleț anterior de pe canalul nostru Squad Pragmatic Living, unde am descris detaliat care sunt pașii ca la carte, ca să zic așa, pentru protecția lemnului. Pentru lemnul de exterior se urmează aceiași pași, deci în principiu a mai bate vântul, a venit toamna, după cum se poate observa, și suntem foarte încântați că am reușit să finalizăm băncuțele și tabureții din paleți înainte de venirea toamnei. Okay? Deci, cum spuneam, trebuie protejat lemnul de exterior. Primul pas este să aplicăm un grunt. În partea asta ți-am arătat instrumentarul pe care l-am folosit pentru finisajul acestor băncuțe. Deci avem aici grundul, pe care l-am aplicat pe absolut toți tabureții și pe toate băncuțele. Grundul este pe bază de apă, nu contează firma, contează doar că grundul protejează lemnul, în primul rând, față de umiditate, ceea ce este foarte important pentru mobilierul de exterior. Bun. Apoi, al doilea pas este să ne hotărâm la culoarea de bază a obiectului nostru de mobilier. Ok. Pentru unele dintre băncuțe și tabureți am ales această culoare de bază, care este, aihe, și am aplicat o lazură în două mâini. Deci aceasta este o lazură, tot așa de exterior, pe bază de apă. Poți să alegi, desigur, orice culoare și orice material îți place din magazin. Eu am ales culoarea aceasta, care pentru mine personal îmi sugerează un anumit tip de lemn. Și tocmai pe asta am folosit-o pentru finisaj. Ok. Lazura trebuie aplicată în două mâini, din nou revezi filmulețul de cutie poștală, iar apoi deasupra lazurii am aplicat un model realizat manual, se poate vedea aici, de un model floral. În ceea ce ține de stilul acestor băncuțe, aici este opțiunea fiecăruia. Mie îmi plac modelele naturale și care se potrivesc spațiului în care este amplasat obiectul. În acest caz, mobilierul de terasă trebuie să facă tranziția armonioasă între spațiul verde al grădinii și apoi și spațiul casei. De aceea am optat pentru acest model natural cu floricele.
pentru fiecare dintre băncuțe și tabureți am diversificat cu un alt model de floricele. Astea sunt niște narcise, astea sunt niște clopoței, mă rog, acum depinde de imaginația fiecăruia. Cum ziceam, pentru mobilierul de exterior putem să-l tratăm ca pe un mic proiect artistic de pictură pe lemn, datorită faptului că avem toate aceste spații între și putem să ne jucăm cu efecte 3D. Cum am ales, de exemplu, să fac aici, la aceste floricele care încep de pe o scândură și se continuă pe cealaltă, sau aici, la frunzulițe. Aici, imaginația fiecăruia poate să dea foarte multe idei foarte bune. Bun. Aceasta este vopseaua pe care am folosit-o pentru lemn. Este tot o vopsea pe bază de apă, vopsea acrilică. Am folosit două nuanțe. E un pic limitată combinația cromatică pe care o putem genera pentru exterior. În primul rând pentru că lemnul este mai rugos decât lemnul pe care l-am folosit la interior și apoi ne gândim și pragmatic că în timp se va deteriora culoarea și atunci ar fi destul de bine să nu facem foarte multe artificii. Pensulele și uneltele pe care le-am folosit sunt diferite pensule și unelte cu grade diferite de grosime, asta tocmai ca să pot să ajung în diferite zone ale lemnului. De exemplu, iată, aici aveam nevoie de o pensulă subțire, iar aici, pentru spațiile mai ample, de o pensulă cu mai groasă. Da? Asta, din nou, depinde de dexteritatea fiecăruia. Bun. Ce aș mai vrea să îți spun este despre procesul în sine de finisare a unui astfel de obiect, care durează destul de mult. Deci, pentru a face băncuța exact cum o vezi aici, ai nevoie relaxat de 4 zile. În prima zi aplici grundul și aplicarea grundului, aplicarea unui întreg strat de vopsea, de fapt, este o operațiune care necesită și răbdare și timp, pentru că obiectul asamblat are foarte multe spații în care se ajunge destul de greu. Deci, poate șipca în sine e ușor, adică merge foarte repede să o acoperi cu vopsea, dar apoi pentru a ajunge prin toate spațiile interioare, fixa, în afara cazului în care ești pisoi și vopsești, e destul de provocator. Obiectul în sine e măricel, adică întâi lucrezi pe o parte, apoi îl întorci pe partea cealaltă, apoi îl întorci pe laterale, deci toate astea îți ocupă ceva timp. Cum ziceam, prima zi dai grundul, ziua 2 și ziua 3 aplici mâinile de lazură, iar apoi pentru pictură, pentru finisajul personalizat, ai mai rezerva încă o zi. Nu mă refer desigur la o zi full, e vorba de timpii de uscare între straturile de lac, de vopsea. Bun. Dacă ești cumva presat de timp sau dacă ai o abordare mai deschisă vis-a-vis de cât trebuie să dureze lemnul, poți să îl finisezi într-o variantă economy, aș zice eu, adică variantă în care, cum este băncuța aceasta pe care stau, da? Care are aplicat grundul de bază pentru a fi protejată la apă și nu numai, dacă citim pe grund o să vedem că mai protejează și față de altele. Apoi am aplicat direct modelul de vopsea, modelul floral care se aliniază cu stilul întregului set de băncuțe și de tabureți. Aici am ales o tematică de primăvară, adică aceștia sunt ghiocei, sau se vor a fi niște ghiocei, și, mă rog, mai departe să zicem că aceștia ar fi niște crini. Evident, aici intervin pisicile, ok, ok, care ele sunt niște amătoare de frumos și le plac foarte mult florile, mai ales să le vâneze, iar băncuțele acestea le plac încă de când le-am scos pe terasă înainte de a fi finisate. Ok, cum ziceam, varianta aceasta este o variantă mai economică și ca timp și ca material folosit, pentru că am aplicat doar o mână de grund și apoi am realizat modelul. Dacă vrei să fii foarte sigur că oferi lemnului protecția maximală și în acest caz, poți să mai aplici încă 2 mâini de lac incolor pe deasupra.
Din punct de vedere estetic, sunt două locuri diferite, acesta în care am aplicat o lazură colorată și acesta în care am păstrat caracterul natural al lemnului. În ambele cazuri, și în cazul lazurii și în cazul vopselei aplicate direct peste grund, beneficiul principal este, din punctul meu de vedere, faptul că se păstrează aspectul stilistic al lemnului. Deci, după cum poți să observi și aici, se vede foarte clar textura lemnului. Adică asta înseamnă că, dacă ai un pic de imaginație, te poți transporta direct într-o pădure în care băncuța este făcută dintr-un lemn care primește o a doua șansă, practic. Acum, da? Lazura față de vopsea, tocmai acest efect îl generează, acela că păstrează esența lemnului, în timp ce vopseaua acoperă fibra de lemn și atât aici unde am lazură, cât și aici unde am grund, se vede foarte bine lemnul. Bănuiesc că ți-ai dat seama până acum că mie îmi place foarte mult ca și material lemnul. În regulă. Cam asta îmi propusesem să-ți povestesc despre opțiunile de design, de finisaj pentru băncuțele și tabure, pentru băncuța din lemn și implicit și tabureți. Lasă-ne în comentarii eventuale întrebări, observații, idei pe care le ai și te așteptăm în următorul filmuleț de ingineria gospodăriei, homesteading, coaching în ritm cu natura, gardening. Îți dorim o toamnă plină de spor în toate proiectele. Pe curând!